prietenii la curte. Amânăm tristețea după sărbători. Zilele împreună sunt și așa prea scurte, prea cinstite sfetnic, umple-i cu erori. Cât eu bat și-n rilă proaspătă pe casă, dui să afle tihnă colo sub arțari, spune-le că-n vremea asta fumegoasă nu ne mai găsește moartea necesară. Cu vorba dulce, cu ochii zâmbitori și plini de speranță, așa ne va rămâne în gând Viorel Gârbaciu, poate cel mai cunoscut și apreciat om de cultură al Gorjului de după Revoluție. De-a lungul timpului a profesat cu mândrie ca dascăl de limba și literatura română. A fost director al Direcției pentru Cultură Gorj, dar și al Școlii Populare de Artă. Viorel Gârbaciu a fost cel care în vara lui 2014 a dat imnul județului Gorj. A fost membru al Cenaclului Columna și a înființat trupa Teatrului de Păpuși Pinocchio. Ansamblul Maria Lătărețu sau grupul Măriile Gorjului, cât timp a condus Școala Populară de Artă din Târgu Jiu. A susținut meșterii populari și tarafurile tradiționale, dar a contribuit și la organizarea festivalului de folk Poarta Sărutului, care aduce anual zeci de folchiști cunoscuți la Târgu Jiu. A încercat să promoveze județul de fiecare dată când a avut ocazia, în urmă cu 4 ani, Viorel Gârbaciu primind diploma de excelență din partea Consiliului Județean pentru aportul privind promovarea imaginii Gorjului. Pe lângă activitatea culturală intensă, vocea lui Viorel Gârbaciu s-a făcut auzită și în eter, fiind realizator al emisiunii Curtea cu prietenii. Prieten al copiilor, Nea Viorel, cum îi spuneau cei mici, este autorul a numeroase volume de poezii și cărți pentru copii. Astăzi, neobositul Viorel Gârbaciu și-a luat rămas bun de la noi. A ales să plece după multe lupte date cu moartea. Cei care l-au cunoscut îl plâng și îl regretă. Drum lin spre lumină, om drag sufletului meu, i-au transmis prietenii și apropiații. Spune-le că-n vremea asta fumegoasă nu ne mai găsește moartea necesară.